Dimine următoare în Charlotte era liniștit acum doar dimineile de sărbătoare pot fi. O liniște păstoare de părți ecourile unei nopi zgomotoase, neplute înței să mă resimiu. Am trezit înainte tuturor am pregătit cafeaua în buțtrie, folosind acei cântiobiți pe care o adusesem cu mine în fiecare an. Pe fereastră, cartierul perfect, ierbitet cu gri, sub uri de lucru parcate, totul strălucitor ordonat, exact ca imagine pe care familia mea se străduie atât de mult o prezinte. Eu nu am integrat niciodată în acel tablou. La reuniunile de familie, rolul meu era mereu acela. Sosem singur, îmbrăcat simplu, îi puneam întrebări politicoase despre vieile altora, mi împărtesc prea multe despre mine. Ție de cineva îmi întreabă ce fac pentru a-ți stiga opinia, răspundem cu un răspuns ței mai scurt, consult. Ație singur vorbe urmase ani de zile, suficient de vag pentru a invita la presupunere e suficient de plictisitoare pentru a încheia conversația. Kendra, de obicei, vie din cap cu un interes ascuns, înainte de a schimba subiectul spre preurile imobiliarelor, colile private sau restaurantul nu deschis, unde nimeni nu ar trebui să fie văzut de 2 ori. Pentru ei, consult înseamnă luptă, venit instabil, lips de ambie statut. La ea a absorbit aceste concluzii de vreme. Mi amintesc de ea, la 10 ani, sum inisrie nosul țiende i-am dat un cadou de ziua ei, împachetat în hârtie obișnuit. La 15 ani, mă întrebă de ce nu mi găsesc un lot de munți mai bun dați banii erau atât de strâmi. La 19 ani, a însetat mai prieten să-i întrebă. Iudeța ta ei era tăcut, dar mereu prezent. Fusesem invitat la Thanksgiving, nu pentru ce eram necesar, ci pentru ce excludere mea ar fi arătat prost. Asta era adevărul nespus. Mai târziu în acea dimineață, am auzit-o pe Kendra vorbind la telefon în hol trist, a optit, nu destul de tinset. La vârstă ei, înței conduce acei mâini, înței închirez haine din magazinele grite. Îngrioresc ce exemplu ofer. Nu am intervenit. Niciodată nu o făceam. Din exterior, via mea prea mică. Efer copii, realizări strălucitoare de postat online, doar o rutină liniștit o tendin de a despre de vreme de la petrecere. Dar erau detalii despre care nimeni nu întreba. Nu am întrebat niciodată de ce zburăm constant din Charlotte în timpul săptămânii. Sau de ce telefonul meu sună la ore ciudate, cu numere pe care mereu iei-am afară să le răspund. Sau de ce nu prea îngrijorat atunci țiendei vorbeau despre bani, chiar de speculou despre lipsa acestora. Nu a observat niciodată ți-i ascultam mai mult de vorbeam sau ți-i mi aminteam totul. Țiendei familia a început să trezesc casa să umplu din nou de zgomot, ei mi strânsesem de ea bagaiul. Am lăsat o not pe teghie, mulumindu-le pentru ținii urându-le tuturor să aibă o sărbătoare în siguran. Pe măsură ce plecam, telefonul meu a vibrat din nou. O altă notificare, un alt clip, un alt strin erzeiendei. Era o atmosferă plină de încredere în jurul meu, toată lumea prea nelecține sunt, dar nimeni nu bănuie ți-i versiunea mea pe care o ignoraser ani de zile era, de fapt, o construcție bine gândită. Odată ce alegi la oamenii, creat o minciună despre tine, alegi de asemenea momentul în care adevărul va conta cu adevărat. Iar acel moment se apropie mai repede de imaginau ei. Distanța dintre mine și familia mea nu a început odată cu un videoclip viral, ci cu mult ani înainte, în clipa în care fratele meu, Daniel, a adus-o pe Kendra acasă pentru prima dată. Mi-amintesc acei țin că ar fi fost ieri. Au sosit cu întârziere, purtând niște tocuri în care preței nu poate merge și un zâmbet care nu ajunge niciodată la ochii ei. Înainte de a-mi spune bun, a scanat apartamentul meu, luând note despre mobil, care e privelite de la fereastră.
La sfârșitul serii, tie exact cum neclasifiță pe toi în acel moment. Daniel era îndrăgostit orbeste. El observam erziendei cu glăstare la fiecare glum a ei i aprobând tot ce spune. Țiind vorbe despre succes, imagine ei despre a fi văzut, el de din cap că ei cum acele adevăruri ar fi fost uitate, prin țiind ele că a dus din nou în discuție. După ce istorie, întâlnirile de familie s-au schimbat. Conversațiile au devenit competiții, vacanele s-au transformat în spectacole, iar fiecare realizare trebuie să fie vizibil. Fiecare achiziție era justificat prin preul ei. Deci ceva nu putea fi arătat, nu conta. Am învățat repede care era locul meu. Kendra nu a insultat niciodată în mod deschis, nu avea nevoie. Dezamăgirea ei era subtil, transmis prin priviri îngrijorate și sfaturi bine intenționate. Titu Eleanor a spus odată la Brunch, nu e niciodată prea târziu să te reinventezi. Daniel nu o oprea, rareori o făcea. Țiind la ea să înscut, am observat cum ciclul se repeta. Era în conjură de etichete înainte de a putea merge, pturiții de designări fotografie înțeleptate, un viitor modelat cu gri în jurul apărenelor. O iubeam oricum. Țiind era miț, îi pliție este lângă mine pe pode, răspund cri îi pun întrebări care nu aveau lecturi sub banii. Atunci era curios, nu calculat beelendei, nu vițlean. Dar copii învăție ce li se arăt. Pe însurță la ea crete, a început în care oamenii contes și care sunt doar zgomot de fundal. A descoperit ce etene era o monedă de schimb, iar râsul putea fi stigat îndreptându-l spre altcineva. Noapte în care am luat decizie a venit încet, efer zgomot. La ea avea 6 ani. Era petrecere ei de natere, zgomotos și extravagant. Stem aproape de fundul insperii, observând cum Kendra prime complimente pentru o sărbătoare pe care o planificase clar pentru a impresiona aliadului, nu pe copilul ei. La un moment dat am auzit-o spund, desigur ți-i va merge departe. Investim corespunzător în viitorul ei. Cuvântul investind a rămas cu mine. Atunci mi-am dat seama ce nimeni din acei cameri nu se gândi la cine va deveni la ea, ci doar la ceea ce va reprezenta. În acea noapte, am întors acasă și am luat o decizie pe care nu am spus-o nimănui. Într-o dimineață liniștit am luat o decizie. Dați urmă să ajut pe nepoata mea, la ea voiam să o fac înțelegere, conform propriilor mele reguli, cu principii pe care banii nu le-ar putea înloțui niciodată. Nu am spus nimic lui Daniel, nici lui Kendra, și su atemui puin lui la ea. Am contactat un avocat în săptămâna următoare, cerându-i să-mi explice cum a putea crea ceva care să recompenseze caracterul, nu imaginea. Voiam ceva care nu pot fi influenat de presiune sau manipulare. Construirea structurii mi-a luat luni întregi, iar hârtiile au necesitat mai mult timp. Țiind totul a fost finalizat, am realizat că am creat un sistem menit să adapte, să observe și să dezvăluie adevărul atunci țiind momentul era potrivit. Apoi, am întors în rolul întui invizibile, ție pe care nimeni nu o îngrioră, ție pe care nimeni nu o mulumie. Nimeni nu te o decizie luat în serie, ani în urmă avei este la bază, o tot ceea ce crediu ce este sigur. Nici la ea nu avea idee. Nu în cei. Fondul pe care îl am stabilit nu era destinat a fi un cadou, ci mai degrabă o oglind. El tam în fine discret în Charlotte printr-o structură legal privat, purtând numele familiei mele, dar efer identitatea mea. Pe hârtie pre un fond educațional obișnuit, cu investiții conservative, viziune pe termen lung, efer extravagante care atrag atenția. Intene era simplu, ofer timpului ansă de a face treaba.
fiecare an am contribuit la acest fond metodic. Nu cusume dramatice, ci constant într-o manieră care es compun doar bani, ci îi inteni. Voiam ca fondul es crese împreună cu ea, es se maturizeze odată cu ea, es fie acolo ți va ajunge la o vârstă în care alegerile contează mai mult decât potențialul. Nimeni din familia mea nu întreabă vreodată de unde veneau bursele sau cum de anumite, vreau să deșit întotdeauna la momentul potrivit. Se simeu confortabil crezând, ți tot ce aveau era rezultatul propriei munții și gusturi. I cam elsat es creat asta. Cel mai important aspect al fondului nu era suma. Era clauza. Am cerut avocatului es o redacteze într-un limbaj simplu. Fără fisuri, fără ambiguitate, fără loți pentru interpretări dictate de emoi. Beneficiarul trebuie să demonstreze un comportament constant care să reflecte integritate, bunătate și respect față de ceilalți. Orice conduit public care era material incompatibil cu aceste valori ar fi declanat o revizuire. Administratorul ar avea discreție exclusiv de a acționa. Acesta nu era o clauză de pedeps, ci o clauză de valori. Banii fără caracter nu construiese siguran, ei amplific tot ceea ce există de ea. Administratorul pe care îl am ales se nume Raymond Clark. Nu era din familie, și nu era impresionat de statut. Credeți regulile contează pentru cei oamenii contează. I construise cariera proteind fundiile de a fi golite de sentimentul de drepte. Țiendi i am explicat ce mi doresc, mă s-a ascultat FRSM întrerup. Neleghiți acest lucru s-ar putea să nu fie eliberat niciodată acum este intenționat? Întrebat el neleg, am răspuns I eti pregătit pentru asta? Da. Beneficiarul secundar a fost menționat Efemeria Tam-Tam, un program regional de burse pentru studenții de prim generație din Carolina de Nord. Tinerii din zilele noastre nu fuseser învățați cum să performeze succesul, ci doar cum să-l câștige. În adânsul meu speram să nu fiu vreodată nevoit să îmi confrunt cu acest adevăr. Anii au trecut, iar leia a crescut, devenind mai neleaptă, mai ager și mai content de priviri și audiene. Bunătatea pe care o păstram din copilărie ei preței se estompez, înlocuit de o masă de performant. Complimentele deveniseră o monedă de schimb, iar cruzimea o formă de umor. Din umbră o observăm cum învăcarea sunt unghiurile ce îi oferă putere. O urmărim cum reuie să vorbească cu o încredere fără substan. Vorbele ei despre cei care nu o puteau ajuta să avanseze deveniseră din ce în ce mai aspre. Dar ei nu spunem nimic. Întăsere, încredere continuă să cresc cu răbdare. Țiende la ea a împlinit 18 ani, fondul nostru depise 7 cifre. Raymond anunțat de acest prag, nu cu entuziasm, ci cu o precauție bine învat. Ne apropiem de fereastră de evaluare, a spus el tiamței ziua în care va împlinit 21 de ani va declana revizuire final. Nu era vorba de un singur moment sau de o greal, ci de un pattern, o înregistrare, un corp de comportament. Mi repetam cei oamenii se pot schimba, cei maturitatea poate veni mai târziu și cei versiunea la ei pe care o vede internetul nu era neapărat adevărat. Dar îndoială are o urmare să ies acolo unde este ignorat. Pe măsură ce de talanții se apropie, se va în mine s-a transformat din speran în vigilen, nu din friț, ci din conștientizare. Cestii, odată ce banii sunt oferii, nu pot înva. Pot doar să confirme, iar confirmarea se apropie mai repede decât o reține și imagina. Primul video ar fi putut fi considerat o cruzime mascat în umor. Al doilea a aters orice îndoiel. Duminic după amiază la ea nu mă înțerță, să fac cei momentul a fost o întâmplare accidental. Se acomodase cu situația. E croată se rețile.
Răspunde comentariilor cu zâmbete, emoi uri. Inițiadă poveste cum fac influencerii țiendei simței al momentul de partea lor. Glumete familia mea, spunea într-un clip, ridiți-ne din umere. Dacă nu poi râde, asta e problema ta. Comentariile răsplăteau sinceritate. Sau ți prea a fi sinceritate. Trageh-o. Merit. Nu toată lumea poate nepăsul. Acele erau preferatele ei. Luni dimine, nărăiune se consolidase. Nu mai eram o persoană. Eram un personaj. Întua nefericit. Povestei de avertizare. Glumă de final care o face mai ascuit prin comparație. Nu am răspuns. Seria până la urmă este invizibil online, iar invizibilitatea are avantajele ei. În acea după-amiază, Raymond Clark a sunat. Presupun ți ai văzut posturile suplimentare, a spus el, da, am răspuns. A urmat o pauză la capătul liniei, o pauză care anunța o schimbare de la observare la acțiune. Aceasta nu mai este o simplă întâmplare, a continuat el, este un tipar public deliberat monetizat. El am imaginat la birou, cu ochelarii ezeipenas, documentele de încredere, deși se alănghe o tablet care redă ultimul clip. Nu era omul care reacționa repede, dar te recunoaște pragurile. Acum are programate întâlniri cu branduri, a adăugat el folosite atene pentru a negocia sponsorizare. Am închis ochii. Asta sugerez intenie, am spus. Da? Nu era nevoie să reiterăm clauza. Aceasta plute între noi ca o linie de trecut. Raymond era un om prudenios ca întotdeauna. Rolul meu nu este să o iudeț, spune el cu o voce calmă. Trebuie doar să evaluez dați comportamentul ei se alinez cu standardele necesare pentru a primi aceste bunuri. Am îndrăznit să-l întreb, evaluarea ta este ți nu se alinez. Afară, traficul din Charlotte se desfășoară în ritm constant, indiferent la momentul delicat care se desfășoară în acei conversații tăcut. Oamenii continuă vieile, în timp ce ceva irreversibil prinde contur. Ce se va întâmpla mai departe? Am întrebat, nelinitit. Dați autorizeze o revizuire formală, fondul va fi încheiat imediat, a răspuns Raymond. Până la o determinare final rezultatul. Teamțe înseamnă asta. O scrisesem în SMI. Dar atât ceva în mod intelectual este diferit de a auzi cuvintele rostite cu voce tare. Raymond a continuat, vreau să fiu clar. Odată ce asta se întâmplă, nu există întoarcere. Nici pentru suze, nici pentru tergere. Gândurile mele s-au întors la fete de ani care stă pe podii cu cri ilustrate. La adolescenta care întrebă de ce unii oameni contează mai mult decât alții. La tânără femeie care acum se uită în cameră, convins ce era de neatins pentru țeietene, îi spune a. Continu, am zis. Fondul s-a încheiat în acei seari, iar la ea a continuat să posteze. Nu observase acel detaliu tăcut dintr-un sistem pe care nu se obosise niciodată să-l neleg. Nu se me schimbărei pentru ți-ai privilegiul izolei spiențe purbuete. 2 zile mai târziu, ea a postat un videoclip cu un numărătoare invers. 14 zile piențene împlinese 21 de ani. Zâmbea. Via urmez devin foarte real. Comentariile au început scurg, pline de emoticone cu ampanie și semne de $. Am privit acel videoclip odată nu pentru ce eram nesigur, ci pentru ce ne legem ceva ce eu nu percepe. Țiende oamenii confund serii cu slăbiciunea, încetez să mai observe consecințele. Cele mai periculoase consecințe sunt întotdeauna cele pe care nu le vezi venind.
Ziua en carelăia, a împlinit 21 de ani a sosit învluit în sticlă și lumini. Locul ales pentru petrecerea oferă o privelită panoramică asupra centrului oraului Charlotte, cu linii curate și aer liber. Era genul de loță gândit spărsung din chețarea unghii surprins de cameră. Draperiile albe fluturau în bătăia vântului, iar unde eu pune muzică suficient de tare pentru a crea o atmosferă important. Chețarea suprafă reflectă ceva strălucitor, glei cu ghie, cupe de ampanie, telefoane ridicate sus. Bannerul de la intrare strigă, în sfârșit 21. Fa ei era imprimat de 2 ori mai mare decât ea. Am un singur, exact la timp, purtând o rochie simplu blu marin și pantofi ioi. Nimic nou, nimic memorabil. Ceva oameni mi-au privit fugitiv, apoi i-a întors privirea, că ei, sub ochii lor alunețaseră peste ceva neimportant. Era în regulă. La nu a observat la început. Era preocupat salutea oaspeii, îmbrieze influențării pe care abia îi cunote, mulumind oamenilor pentru povete, etichete și expunerea. Semița prețum cineva care crede că ație noapte era un început, nu un sfârșit. Mama ei Kendra plutea aproape, radiant și nelinitit, absorbind atenția reflexat. Areuit spunea cuiva pe care nu îl rețunoteam. Tot munța ei gre în sfârșit de roade. Stem aproape de marginea mulțimii, suficient de aproape ca aud, dar departe de a fi observat. În mijlocul serii, Laia a urcat pe scenă miț, cu un microfon într-o mână și telefonul în celălalt. Muzica a fost redus de deut, iar un zâmbet larg e iluminat fa. Vreau doar spun mulțumesc, a început cu ochii strălucind de bucurie. Acesta este, fără îndoială, cea mai frumos noapte din viața mea. Am împlinit oficial 21 de ani, ceea ce înseamnă că în sfârșit am acces la fondul meu de încredere. Oamenii au izbucnit în urele, paharele s-au țioțnit, iar cineva a strigat numele ei. Nu cine a organizat asta, ORSE, dar promit că voi face cele mai proaste decizii financiare în onoarea lor. Risete și mai multe telefoane ridicate au umplut sala. Atunci, Raymond Clark oprit în fa. Nu a fost anunțat, dar nu avea nevoie. Purtă un costum închis la culoare și ine o măpsubire din piele. Prezena lui a tiet zgomotul din jur fără efort. Laia a ridicat sprâncenele, confuz, apoi a zâmbit din nou. O, Doamne, a spus ea. Se întâmplă asta chiar acum? Kendra este în spalmele cu bucurie. Acesta este administratorul, a anunțat ea cu mândrie. EITS fac totul oficial. Raymond a luat microfonul. Doamna Laia Bennett, a spus el calm, sunt trustul educațional înființat în numele Tulanatere. Sala s-a liniștit brusc. O anticipă dens a umplut aerul. Fondul a ajuns la o valoare de 1,9 milioane de dolari la începutul acestui an. Un oftat colectiv a umplut camera. Gura la ei s-a deschis, iar lacrimile au început să strălucească în ochi. Dar Raymond a continuat, iar cuvintele lui au țăzut ca o piatră grea. Conform acordului de reglementare, fondul a fost supus unei evaluări a caracterului înainte de a fi distribuit. Limite au fost asurzitoare. Pe baza comportamentului public documentat din ultima SPTM, fondul a fost găsit în încălcare material a condiilor sale fundamentale. Laia a res odată, a scuit. Ce înseamnă asta? Înseamnă, a spus Raymond cu o voce echilibrată, că fondul a fost dizolvat. Kendra a apit înainte, incredul. Asta nu e posibil. Raymond nu s-a uitat la ea.
Fondurile au fost redirecționate către beneficiarul secundar. A continuat el un program de burse pentru studenii de prim generație din acest stat. Telefonul ei a alunețat din MNI a țesut pe podie. Nu, a optit ea. Nu. Asta nu e real. O glumă. Raymond i-a întors privirea. Apoi, s-a uitat direct la mine. Fondul a fost complet finanțat de Antuata, Eleanor, a spus el enței dețiendei tecăi născut. Toate privirile din cameră s-au îndreptat spre mine. Kendra se uită la mine că Itzum a fi vorbit o limbă străină. Asta nu are sens, a spus ea. El nu are atâția bani. Raymond a închis mapa. Are, a spus el, a avut întotdeauna. Laia a cobor de pe scenă, îndreptându-se spre mine cu pâine sigure. Rimelul ei de ea începe să se tearcă. Tu, Eleanor, te rog, aprielenes ea. Nu te-am. Doar făceam conținut. Repar totul. Promit. Am uitat la timp de câteva clipe lungi. Apoi am vorbit atât de încet încet doar ASM aud. Nu ai pierdut banii în seara asta, am spus. Ai arătat de ce nu ai fost niciodată menit SEI. În spatele nostru, petrecerea s-a oprit complet. Fără muzică, fără risete, doar sunetul unei adevăruri rostite în sfârșit cu voța tare. Odată rostit nu putea fi retras. Petrecerea nu s-a încheiat, se scapărbuit pur și simplu. Nimeni nu a anunțat asta. Oamenii au încetat pur și simplu mâioțe roluri. Discuțiile s-au stins brusc, departe un întreruptor ar fi fost absat. Telefoanele, care cu câteva minute înainte erau ridicate pentru ausruptori, acum surprindeau un alt moment complet. Oții, necredin. Era clipa exactă în care o narațiune s-a destrămat. Atunci țiendei ampit în liftul care îmi ducea spre ieri, de ea cel puțin o duzină de videoclipuri erau în curs de înăsărțare. Se răspândeau mai repede decât postarea inițial a lui Ila. Clipuri intitulate "A pierdut totul într-o singură propoziție, tu bogat". O întorsuri de situație. Cea mai prost dezvăluire de zi de natere. Internetul atât de dornic SRD cu o SPTM înainte s-a recelebrat instantaneu. Faul lui Yeila a devenit un meme. Acelei expresii inquiete, iradate în bucle, vocea ei tremurând, minile ei suturndu-se. În momentul în care a realizat că Atene are un prea, a ters primul videoclip în acea noapte. Pe diminea, toate conturile ei dispruseră. Kendra a încercat să oprească păgubele. A sunat pe Raymond. A sunat la mine. A lăsat mesaje care îi schimbau tonul cu fiecare încercare, confuzie, furie, disperare. Nu poți distruge viitorul ei din cauza unei nenelegeri, spunea ea într-un mesaj vocal. Dar nu era o nenelegere. Era un document. 2 zile mai târziu, Daniel a cerut să ne întâlnim. Ne-am așezat într-o cafenea liniștit, nu departe de locul unde obișnuiam să studiem în copilărie. Prea mai învățat de ce-mi aminteam. Mai miță. Nu te-am, a spus el imediat. Despre bani, despre fundăia. Am dat din capă. Dar tei cum m-au tratat ei? Nu, o răspuns. Apoi i-am spus a doua adevăr, cel pe care nimeni nu era pregătit să-l aud. Fundăia era doar o parte din ceea ce făcusem. Tăchele pentru coală pregătitoare, acoperite de un grant pe care el am creat sub un alt nume. Programele de var, apartamentul în care s-a mutat la Deviniolică ani,
mâna pe care o conduceai la campus, toate finanțate, entisere, toate condiționate, toate invizibile. Daniel s-a uitat la mâinile lui. A crezut că suntem noi, a spus el, tu, am răspuns. Asta era problema. Fondul de bursă a primit transferul în decurs de OSPTMN. Raymond mi-a trimis confirmare fără comentarii. 14 studenți au fost selectai pentru prima rând. Tinerii cu dosare colore marcate de efort, nu de privilegiu. La ea s-a retras complet din via public, fără declarări, fără suze, doar o absen. În unele privine, absena ei a vorbit mai tare despre orice ar fi putut posta. O lună mai târziu am prisit Charlotte. Nu din amărciune, ci din claritate. Am închiriat un apartament pe termen scurt într-un oră mai liniștit, unde nimeni nu te ține sunt sau care este povestea mea, unde putem umbla neobservat și fără iudețe, acum am făcut mereu. Într-o seară, în timp ce steam pe un balcon admirând luminile care se aprindeau în jos, telefonul meu a vibrat. Un mesaj de la un număr necunoscut. Era de la una dintre beneficiarii bursei. Mi-a scris că a fost acceptat într-un program pe care nici măcar nu spera să-l obțin, că nu te ține a făcut acest lucru posibil, doar ce intenționez să conteze. Am închis ochii și am respirat adânc. Laia credea că povestea el era despre expunerea. Semnala era despre investie. Și ține merit asta. Ironia crud era aceasta. Se află pe un temei construit în tăsere, în beneficiul ei, fără să fi întrebat vreodată cine a pus fundia sub picioarele ei. Ține a realizat asta, era de ea prea târziu, acel piement îi susținea pe cineva. Acum stau în camera mea de zi, departe de Charlotte, îmbrăcat într-un pulover moale, care nu a costat mai mult decât o masă la o petrecere. La ea odată credeți-i valoare, el era definit de astfel de lucruri. Camera e liniștit. Fără camere, fără spectatori, doar un spațiu pentru gândire. Mulți oameni presupun că puterea să anun singur, că bogăția vizibilitate, că succesul are nevoie de martori pentru a exista. Am crezut și eu asta, pensând via a învăț altceva. Ce s-a întâmplat cu Leia nu a fost o răzbunare. Nu a fost o umilire. A fost o aliniere. Momentul în care valorile s-au întâlnit cu concepțiile fără suze. Nu mi-am dorit niciodată ori nesă. Voiam să ne leg ceva mai profund despre banii. Ți caracterul nu este ceva ce ioți atunci ți-i este de folos. Este ceva ce triete atunci ți-i nimeni nu te vede. Acum, fondurile susțin studenii care nu au bătioclorit pe nimeni pentru Atenia. Studenii care ne lecției demnitate nu este o marță. Viitorul lor se desfăr în liniște, fără hashtag-uri, și asta se simte corect. În ceea ce privește familia mea, timpul va decide ce se vindeți și ce nu. Unele țări sunt protective. Altele sunt definitive. Nu am mai simt obligat să explic care este care. Continuu să triese simplu. Continuu să conduc o mâini obișnuit. Continuu să port haine care îmi fac să îmi simt insmi. Nimic din toate acestea nu s-a schimbat. Ceea ce s-a schimbat a fost iluzia. Iluzia ce oamenii zgomotoi sunt puternici. Iluzia ce bunătatea este o slăbiciune. Iluzia ce banii apar în celor care îi cer cel mai multă. E cele țințileții pe care acest poveste mi le-a învățat, și sper să rămân cu tine la fel. În primul rând, nu subestimă niciodată oamenii care trăiesc în liniște. Țăria este adesea o alegere, nu o limitare. În al doilea rând, caracterul contează mai mult decât imaginea.
Ți fați atunci ți de crezi ți nimeni important nu te observ este ține etic cu adevărat. În al treilea rând, banii nu creează valori, ți le amplifici. În al patrulea rând, respectul valorează mai mult decât a tine. Influența se estompează. Integritatea se acumulează. În al cincilea rând, terenul pe care stai poate fi fost construit de cineva pe care îl vei ignorat. Dați acest poveste te-a făcut este oprit o clip și ai un moment pentru a te gândi. Se le ție ai învățat din această călătorie? I din ce oră privete acum? De un like, împărtete și comentezi pentru o te altura conversiei.